Salutare, fraților, și bine v-am găsit la un nou episod de Car Parking. Fraților, în acest episod nu vom posta un episod din seria de roleplay. Ăsta o să apară mâine. Astăzi vom posta un episod de... Vom face, adică, de Car Parking. Și nu uitați să scrieți în comentarii dacă vă regăsiți în vreun tip prezentat azi. Și să apăsați acolo butonașul de like, share și subscribe. Să facem și noi 100 de abonați. Haideți să îi dăm drumul. 1. Ăla aproape l-a condus. Doi. Ăla care îi place să conducă numai de la volan. Șmecherie. Hop. Ăluia care, de fapt 3. Ăluia care îi place să-i dea mereu în gușă. Și să facă accident. 4. Ăla care conduce regulamentar. 5. Ăla nu, care nu știe să joace, adică... Bă, am auzit eu că de aici, după butonul ăsta, se merge în față. După butonul ăsta, de aici. Și pe ăsta se merge în spate. Nu știu dacă e de haideți să vedem ea. Păi de ce nu merge în față mașina? Și am auzit eu că dacă face așa, poți să mergi în spate, ea. Bă, ce mă pricep. Mamă, sunt pro player deja, deci am învățat foarte bine. Și ăsta ce face? Deci dai cu flash, cu ce dai? Ce sunt astea? Semnale că ești prea șmecher, nu știu. Și ăsta ce, dai cu nos? Ce face ăsta? Și ăsta ce faci? Poți să ai comandă vocală la mașină? 6. Ăla care face accident mereu, dar mereu. Ia uite, bă, am făcut accident, bă. Uite, bă, stâlpul, bă, am uitat pe stâlp, bă. Mi-am dat engine damage. Ce naiba? Bă, dar jocul ăsta nu poți să conduci. Ce naiba, bă? Ăla care dă rage când se lovește. Bă, dar futu-ți morții, mă, bă, ce naiba, mă, mașina asta? Uite-te cum face, nu poți să controlezi. Du-te, mă, naiba, de aici cu mașina ta. Doamne. 7. Ăla care știe să facă drifturi. 8. Ăla care nu știe să facă drifturi deloc. 'Ăla care intră în NPC-uri intenționat. Mamă, să vezi daunul ăsta. Ulu, ia uite, bă! Pa, mașina de pompieri. Stai că vă iau pe voi. Tu cu Range Rover tău, bă. Ăla care are mașini scumpe și se dă mari cu ele.
Ia uitați, bă, băieți, ce mașină mi-am luat eu aici. Ia uitați cum arată. E frumoasă, ia uitați-o. Cea mai scumpă mașină. Uitați la interior aici, ia. Ia uitați, mă, aveți voi așa ceva, bă, sărăcilor. Ăla care n-are mașini scumpe nu se dă mare, dar ar avea mașini scumpe. Bă, uite-mă ce sărac, mă, am un Mini Cooper aici. Care le-a vândul, dacă mă împing un pic când el se mută. Vreau și o mașini scumpe, bă. La cât de sărac sunt, n-am nici interior la mașină, uitați-vă și voi, deci prea sărac. Ok, fraților, cam atât a fost și cu episodul ăsta cu tipuri de oameni pe care, bine, tipuri de oameni, nu știu cum să zic, episodul ăsta. Eu am fost Andrei, nu uitați de like, share și subscribe și noi ne vom vedea data viitoare, pa, pa! Ok, am pus pauză în loc să închei videoclipul. Forță, pa, pa!